O să vă arăt în această filmare cum se schimbă un filtru de polen la Mondeo MK4. Pentru început avem nevoie de un clichet cu tubulară de 10, filtru de polen, și pentru că tot umblăm, este bine să facem și o curățare a instalației de aer condiționat. Mai bine spus, a conductelor pe care circulă aerul. Ca să înlocuim filtrul de polen, trebuie să demontăm pedala de accelerație. Și avem acolo un șurub, încă unul sus, mufa și ultimul șurub acolo pe partea cealaltă. Deci prima dată vom începe prin a demonta pedala de accelerație și pentru asta vom folosi clichetul acesta cu tubulara de 10. Bun. Am dat jos pedala de accelerație. După ce am scos cele două piulițe, mai are o mufă care o desfacem și asta e pedala de accelerație. O punem deoparte și avem aici capacul acesta, are un șurub aici și unul acolo mai sus. Vom folosi o tubulară de 7 ca să-l desfacem. După ce am desfăcut acel șurub, scoatem capacul acesta și observăm aici, în spatele lui, e filtrul de polen. Și o mică frunzuliță aici, care pur și simplu îl apucăm și nu ne chinuim prea mult ca să îl salvăm, pentru că oricum este mortar și îl vom arunca. Asta e filtrul de polen vechi, un filtru cu cărbune activ, nu prea este murdar, dar îl vom schimba. Înainte de a-l schimba, vom trata instalația de climatizare cu acest spray, care se folosește foarte simplu. Îl agităm foarte bine, pulverizăm în toate orificiile, jumătate din el încercăm să-l pulverizăm aici. A fost filtrul de polen, se vede câtă mizerie este, praf. Aici sunt radiatoarele de răcire și de încălzire a habitacului și de asta o să ne concentrăm să pulverizăm pe acest radiator cât mai mult din conținutul acestui spray. După aceea, restul îl pulverizăm pe fiecare gură de ventilație în parte. Lăsăm să acționeze 15 minute, pe care pornim motorul, mai lăsăm să meargă 15 minute și vom monta la loc filtrul de polen nou. Am pulverizat jumătate din conținutul spray-ului. Aici unde a fost filtrul de polen, se vede spuma deja care acționează. O vom lăsa să acționeze 15 minute, după cum am spus, după care pornim motorul, ventilația la maxim pe căldură ca să se evapore și lăsăm să meargă 15 minute cu ventilația la maxim. Am folosit spray-ul de curățare a instalației de climatizare. Cum se vede, radiatorul este curat. Sub mașina este o baltă mare de mizerie, semn că orificiul de scurgere a condensului este înfundat. Și acum vom trece pur și simplu la montarea filtrului de polen. Am un filtru de polen cu cărbune activ de la Bosch. Avem și instrucțiunile de montaj, dar acestea sunt simple, pur și simplu se montează în sens invers operațiunii de montare. Acesta este filtrul nou. Să-l pun și pe cel vechi comparativ, ca să vă faceți o idee. Se vede, e diferență, cel nou lucește parcă, cel vechi e îmbâxit, miroase și urât. Când acesta nou, vă puteți da seama și dumneavoastră că arată mult mai bine. Îl vom monta plasticul, pedala de accelerație și totul la loc și cam asta a fost și în asta constă operațiunea de înlocuire a filtrului cu polen la Mondeo MK4. Vă mulțumesc, toate cele bune!